Salutare tuturor și bine ați venit cu un nou video, cu un nou vlog de aici de la noi din Canada. Astăzi este Vinerea Mare. Astăzi este Vinerea Mare și facem cozonaci și mâncare românească și sarmale și mai ce facem, Tabita? Facem și pastramă? Supică și atât. Și supă. Și vreau să vă arăt cum este vremea la noi afară aici. Cred că la noi nu este Paștele. Cred că este Crăciunul, că așa ninge afară. Ce zice, Elizabeth? Cum ninge? Ha? Ninge tare, dar poți să opri. Ninge, deci de azi dimineață ninge non-stop, dar a fost și mai cald și mai topit. Acum iară ninge mai tare și s-a pus iară puțin zăpada. Dacă tot ninge așa până diseară, că a început iară înghețul, până mâine iară o să avem zăpadă destul de mare. Acum nu știu când ninge. Și am vrut să vă arătăm cum e afară, pentru că de obicei, de Paște, este destul de cald, ies ghiocei. La noi nu ieși ghiocei, la noi o răsărit zăpada. În România, în Timișoara, am văzut că e 27 de grade. Man, 27 de grade! La noi minus 11 grade de seară. Așa că o să facem cozonaci azi și o să stăm de vorbă cu dumneavoastră. Cu voi, adică avem aici așa, am făcut sarmalele deja. S-or fiert. Au făcut Tabita cu copiii un vlog, pentru că mulți au spus să mai facem vlog cu copiii. Noi tot am făcut vloguri numai eu cu Tabita și am vorbit despre tot felul de lucruri, așa că am făcut vloguri și cu copii. Acum când au făcut Tabita sarmale, nu o să-l punem mâine, o să punem mâine video care le facem acum cu cozonacii și apoi duminică o să punem și video când am făcut sarmale, când am făcut Tabita cu copiii. Eu am apărut undeva pe la jumătate pentru că am fost plecat prin oraș și n-am apucat nici săptămâna asta să mai punem niciun video pentru că am fost foarte busy cu munca și săptămâna asta n-am apucat să mai punem marți video, dar încercăm să punem marțea și sâmbătă momentan până ajungem în România. Așa că hai să dăm drumul să facem cozonacii. Dăm, Tabita, drumul? Haide, ia ajuți? Facem cozonaci? Ia, așa ia, așa. Nu așa, așa. Bravo! Aici îl avem și pe Joshua, care o să fie cu noi, el să ne vadă de acolo. Ce faci, tata? Tu spală sucul? Căzut? De bă de acolo? Cu pitolusul lui, că așa au dormit cu piciorul. Așa că și el o să ne ajute să facem cozonacii, să sărbătorim Paștele împreună. Nu, Joshua? Îl luăm și pe Joshua, Esther? Tati, ha buba. Yeah, Buba? Who make Buba? This is falling. Joshua falling? Yeah. Oh, mean. Așa că, dragilor, trebuie să începem cu ingredientele, cu ouăle și astăzi avem un helper și anume pe Elizabeth. Ceilalți i-a lăsat să stea puțin să se uite la TV, pentru că dacă era aici așa cât nu era loc pentru ei. Așa că, Elizabeth, ce trebuie să pui aici? 8 ouă. 8 ouă? Dar ce trebuie să pui din nou? Că ouă are și gălbenuș și cum se numește ăsta, Tabita? Albuș. Trebuie să pui albuș aici și gălbenuș aici. Ok, câte ai spart până acum? 4. Ok, hai, mai sparge încă 4. Rapid. Tabita, cum faci cozonacul? Cu ce? Aici am 200 de grame de făină și o să opăresc 200 de grame de făină cu lapte opărit. Aici am laptele. O, deci este cozonac opărit, cum ar Cu veni? lapte opărit, cu aluat opărit. Cu alat opărit, right. Noi facem cozonac mai mereu, că noi... Deci, eu când vin acasă și miroase a cozonac, și dacă e 40 de grade afară, tot simt că e Crăciun. Miroase a Crăciun. Înțelegeți? Dar e bucuria aia când faci cozonac. Când eram noi copii mici, erau sărbători. Pentru noi sărbătorile era ceva frumos, era ceva care nu poți descrie în cuvinte ce erau sărbătorile pentru noi în țară. Era ceva foarte frumos. Aici nu prea simți sărbătorile așa, pentru că Nu avem familie. dar nu e neapărat de familie. Și dacă ai avea toată familia, dar și dacă ai avea toată familia, nu-i cum se sărbătorește, e tradiția aia din România, aia e frumos. Că țin minte că eram odată cu Tabita în Anglia și era Crăciunul și nu știu ce, ne-a trimis mama cu tata un video că erau colindătorii la ei acasă sau într-un parc, colindat cineva cu vreo 3-4 zile înainte de Crăciun. Și noi ne-am pregătit, mâncare ne-am pregătit tot, ne-am cumpărat ca să avem pentru Crăciun
Și când eu trimis mama și am văzut video ăla, într-o oră eram deja împachetat în mașină și plecam spre România. S-o trezit mama cu tata cu noi la ușă, toată noaptea am condus până în țară. S-o trezit mama cu tata la noi la ușă, s-o speria, zice, bă, de n-ați ajuns, bă. Înțelegi? Numai că n-am văzut cum colindă frumos colindători acolo, cât de frumos era în țară, cu colindau ei. Ne-a venit dorul de a pleca și ne-am dus în România și am făcut Crăciunul în România. Când era în Anglia, Crăciunul era ploaie non-stop și acum cred că e ploaie non-stop în Anglia. La noi e frig, în România e frumos și cald, așa că tot mai bine acasă și încercăm să mimăm și noi dorul de casă făcând niște sarmale și niște cozonaci. Dar anul ăsta e ultimul. Nu mai fi altul. Ultimul ce? Nu pleca de parte de țară când vine vorba de sărbători și de asta. Nu mai trebuie, gata, that's it, I'm done. Too much, prea mult. Ai pus Elizabeth, ce ai pus aici? Și acum, Tabita, ce vrei să facem? Stai că mă iei prea repede. Mamă, cum i-a luat-o opăritul, aia. Da! Îmi place la cozonacul cu aluat opărit că nu se usucă cozonacul, deci poți să-l ții și a treia zi el tot cu fosie. Am încercat recent rețeta aceasta și îmi place foarte mult. Dacă rămâne a treia zi. Dacă rămâne a treia zi. De obicei se mănâncă cald. Noi de obicei, Tabita de obicei bagă cozonaci în cuptor când dorm copiii ca să nu să-l aibă pe dimineață. Că dacă e să fie cald, nu mai rămâne nimic din el. Mănâncă copiii așa cald cu mâini. Asta o să-l punem deoparte, să se răcorească puțin. Am zis la Tabita să fac ea cozonacul singură, dar au zis că trebuie să vii să-l frămânți tu, pentru că trebuie frământat mult. Și atunci trebuie să rămân eu la frământat aici, să o ajut. Pentru că în căsătorie, de obicei, lucrurile se fac... Cum se fac, Tabita? În doi? Totul se face în doi, ține aici. Așa că nu fac eu de tot, nu, ține Elizabeth asta, nu fac eu cozonace, dar măcar ajut la frământat. Ea știu când făceam mama în țară cozonace, era cu făina tip 00, era bună, asta e puțin mai diferită decât aia. Nu am găsit făina atât de bună cum în România, făina tip 00 sau... Nu neapărat în România, și în Germania era făină diferită, aici e puțin mai diferită decât cei în Europa. Pâinea este bună cu făina asta de aici. Sau langoși, cum fac eu. Ce mai pun langoși, cui faci? Langoși îngurești. Ok. Dar noi am avut un vlog cu langoși. Ia, și ai făcut și tu langoși atunci cu tata? Da. Tu ai fost singura care a fost cu tata în timp. Da. Ia. Așa. Stăteam ieri de vorbă cu un prieten de-al meu, trebuie să-i fac un job, o lucrare și am spus, bă, zi că trebuie să-ți fac lucrarea unde era undeva prin mai, că materialul vine din Germania de undeva și clientul a zis că nu mă așteaptă după material să vină din Germania pentru că îi ia prea mult. Trebuie să fac un apartament în centru la Calgary, destul de scump, e 1 milion sau 2 milioane e apartament, cred că undeva la 2 milioane e apartamentul și i-am zis, vin când îmi vine materialul ca să știu să-mi iau biletele, că ăsta e ultimul job care ți-l fac. Care îl fac aici, nu că îi fac și lui câteva joburi și la alții. Și am zis că ăsta e ultimul care mai iau și apoi nu mai stau, plec. Și tot mă întrebam, men, dar chiar pleci? Men, dar chiar pleci? Dar chiar pleci? Oh, de-abia aștept. I can't wait. Too much. E prea mult. Aici am lapte fiert, dar e răcit deja și o să amestec cu lapte fierbinte. 3 sticle de astea de lapte, cât ești abia? 2 litri? Deci asta 6 litri de lapte m-am dus și am luat azi undeva la $30. 6 litri de lapte. Ia. Deci aproape $10, nici nu-i 30, dar undeva la $30 au fost. Deci 6 litri de lapte, 2 litri, aproape $10. Ia, dar asta e lapte de fermă. Ia, lapte de fermă, lapte de la vacă. La făcuța lui Elizabeth.
Ia, noi mergem la fermă aici, la vaci, mai la unde și nu de acolo. Vara mai mergeam de obicei. Imediat. Cât de drogi de pui? Cât de domnul? Deci că 20 de grame. E, grame. Andrei face la rețetă, eu la ochi. Ia, eu când fac la rețetă tot la gramajul, nu stau să... Un pic de zahăr, Un pic de tot. un pic de tot, un pic de lapte, lăsăm drujea să crească. Săptămâna viitoare o să facem și alte videouri care am văzut că oamenii ne-au dat un like și ne-au pus întrebarea, ne-au rugat să facem și video despre legea care este aici în Canada și am zis că până plecăm în România vrem să mă arătăm lucrurile care sunt în Canada și prin Anglia, experiențele pe care le-am avut noi, pentru că noi când vom mergem în România vom schimba în totalitate canalul nostru de YouTube și o să facem alte lucruri. Nu o să mai vorbim prea mult despre Canada și Anglia, o să fim în România și o să facem alte lucruri de acolo. O să facem lucruri mult mai ok. O să vrem să să ne mutăm undeva la țară, undeva la munte, poate undeva prin Apuseni, undeva vrem să mergem să ne plimbăm undeva la vreo lună de zile, să căutăm un loc frumos prin România unde putem să stăm și de acolo să facem videouri mult mai frumoase. O să le facem în ciudă românilor care sunt plecați și nu sunt și nu sunt acasă. Acum le facem în ciudă că plecăm și sunt nervoși pe noi că de ce vorbim de rău. Dar noi nu vorbim de rău, noi numai vorbim experiențele pe care noi le avem și cum le-am trăit și din câte vedem cam undeva la 90-95% cam toți care se uită la videole noastre cam au aceeași experiențe pe care le-am avut și noi. Vedem din like-urile pe care îmi dăm, din comentariile și vedem că în spatele fiecărui comentariu sunt oameni frumoși și oameni care au o minte deschisă. Mai sunt și unii care sunt mai răutăcioși, de-aia prea puțin, dintr-o 105, așa că baritatea e mult prea mare între a fi bun și a fi hater, cum ar veni. Gata, da, habitat? Poți să speli mâinile. Ai rămas spălat deja pe mine, că mă mai spăl un gata pe mâini. Tabit am opus ca să-mi tund și unghiile, cum ar veni. Că eu săptămâna asta am lucrat... Unghiile se taie, nu se tund. Săptămâna asta am lucrat cu glue și am pus glue și când pui glue de obicei te mai murdărești și ține pe sub unghii și greu de curățat. Ai hiccups? Nu. Plus, dar eu ar trebui mai iau să o las un pic să crească. Nu vrei să o las să crească un pic. Lasă să crească. Nu ori. Până atunci să-l arătăm pe ăsta mic ce face aici. L-am pus în spatele nostru. Că E nervos. e nervos. Nu, Joshua. Tu ce mănânci acolo? Hă? Morcovi. Repet. Ce le zici la copii de Paște? Ce s-a întâmplat de Paște? Cine a murit? Isus. Isus. Bravo! Dar poți să spui în engleză prima. Și ce le spui la copii de Paște? Să asculte de părinți, să fie cuminți. Știu ce nervos e. Nu? Să asculte de părinți, să-i ajute pe părinți când au nevoie la bucătărie, nu? Sau pe lângă casă. Nu? La grădină, să mulgă vaca. Ia, trebuie să mai facem ceva video cu Elizabeth, că ea e... Deci, vrei să arăți asta? Cu copiii ce ai făcut în grade 3? Am făcut asta în grade 3. Am făcut pancake cum face în Ukraine. În Ucraina? Spune în engleză, Felice. Asta se face în Ucraina? Ia? With wax on an egg. Și tu ai făcut cu culori? Wow! Trebuie să facem și noi o să ne dăm cu ele în cap. Asta să nu dă în cap. Ia, e bun. Tabita a crescut? Ia, putem să punem. Ok, stai să pun camera din nou aici. Să pun frumos. Așa. Ok, bun.
Hai că acum e rândul meu să-mi rup mâinile la... Auzi, mă, ce urlă, man! Trebuie să pun o lingură de sare cu el. Asta... Tu dacă erai, măsurai sarea, nu? O cântăreai. Ia. Si, toto. Si. Tot. Date o să bagem mâinile El aici. vrea gogo squeeze, Tabita, cred că vrea să dai gogo squeeze, dă că fac eu aluatul și atunci îi dea la bebe un gogo squeeze, ok? Ok, dă să văd ce am de făcut aici. Acum o să zică bărbații, bă, tu ai băgat-o la oale, trebuie să faci. Trebuie să mă ajut. Auzi, man, Elizabeth, stai puțin cu bebe până... Ai Da. diplomă de bucătar, măi. Lasă-mă, că a fost acum ani de zile în urmă, n-am mai făcut în bucătăria nimic, de ani de zile. Ok, să punem aluatul părit. Așa arată. Îl punem aici. Nu-mi Ce? place pe mine. Nu-ți place pe tine? Așa, aluatul părit. Așa. Elizabeth o să pună ouăle. Pune Elizabeth. Hai să pui ouăle. Care? Albușul sau gălbenușul? Albușul sau gălbenușul? Sau amândoi. Gălbenușul. Păi hai, pune gălbenușul. Ce nervos! De ce e Pune nervos? tot odată. Deci așa. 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 Laptele să nu-l pui tot. Pui numai jumate? Pune zahărul și lasă pe Elizabeth să pună Da, hai. Pune tot zahărul. zahărul Așa. și lămâia. Pune vanilie, puiu. Câtă vanilie pui? Pune tot. Tot ăsta? Nu rom. Nu, vanilie. Lasă pe Elizabeth să pună puiu. E ok. Și rom unde pui? Și lapte? Și lapte, Să hai. nu pui tot laptele, puiu, bine? Half. Jumate, hai. Mai repede. Ajunge, că mai am și asta. Uite, maiaua deja s-a ridicat în sus. Punem maiaua. Maiaua? Și ea e maiaua. Yeast. Vezi aici. It's yeast. Ține. Exact. Și acum frămânți? Și acum frămânți, ia. Unt, era unt? Bă, băieți. Ia să văd, era unt? Unt? Nu am văzut nimic aici. Bă, băieți. Dar bine, au zis să le pe ăsta mic. Haide. Că după aceea nu se mai aude nimic în cameră. Înțelegi? Bă, băieți, eu zic așa. Nu vă băgați la mâncare și la de astea, rămâneți acolo dacă sunteți tâmplari, rămâneți tâmplari. Dacă sunteți instalatori, rămâneți instalatori. Și dacă vă place bucătăria, băgați-vă, dacă nu, lăsați femeile, că fac lucruri bune. Mai ales atunci când le și place să facă sau când le și apreciați, nu? Nu, Tabita, zic bine? Da, bravo. Deci ăsta nu se frământă mult, nu? Da, se frământă. Pe cât? 2-3 minute, nu? Ei, nu frământă. Și acum o să ziceți unii malaxorul ăla, că acum se face și se învârte, nu se mai face cu mâna, Tabita. Auzi, de nu știu, nu am pus untul, trebuie să adaug și untul sau ulei. Păi bagă și și ulei. Ce bine miroase? Vai de capul. Elizabeth, hai să trebuia să fii tu. Să frămânți, că deja pe mine mă doare mâna cu aluatul ăsta tot opărit. Da, Zici ca mâna dar ruxată aici. băieți trebuie să fie puternic. Ce tată e tu dacă tu nu e puternic? Păi eu sunt puternic, dar la lucru, la mine, nu aici. Nu la bucătărie, nu? Ia. Zi-mi, mă, tu frumos ești, mă, frumos ești, mă. Ești frumos? Ce ești așa de nervos? Da, greu e. Dar nu mâncă e greu. Să mânce nu-i greu. Muncă nu e greu. Vezi, vă ține aici. Nu mai mă duc și cumpăr la Tabita Thermomix. Dar când
Tabii tata să-ți iau Thermomix. Ce Thermomix? Zici de ce n-ai Eu ți-am Thermomix? zis eu, dar n-ai vrut să mă crezi. Te mai pui de 2 ori să faci, chiar când cumperi Thermomix. Dar ai băgat ulei, bag ulei. Nu știu cât unt se pune, cât scrie acolo. Uite-te. Yes, mama? E gata? Nu. 100 de grame întopit. Ce, mama? Hai să vezi ce face tati. Hai să vezi. Cum Aia îmbrăcat o ăsta. prinsesă. Ești o prinsesă. You want carrots? Uite. Uite ce face tati. Cozonac. Nu. Bine, nu voie. Iaia. Nu voie. Elizabeth. Am terminat cu frământatul, așa arată aluatul. Trebuie să fie un puțin lipicios și moale, deja a început să crească. O să-l acopăr. Andrei l-a început și eu l-am terminat. L-am amețit. O să-l acopăr. Și-l dăm la crescut. Și aici ajutorul meu o să mă ajute. Cât timp să ăla fac, așa crescut? Până crește sus. Așa. Aici avem aluatul. Aluatul deja a crescut, uite așa frumos arată. Foarte molicel. Așa. Aici avem ingredientele făcute pentru umplutură. Aici avem 60 de grame de cacao. Aici am 250 de grame de zahăr. Aici Elizabeth o să ne pună 400 de grame de nucă măcinată, bine? Și aici avem rahatul. Aici am pregătit tăvile. Uite aici pui tu după ce macini, ok? Și aici o să facem umplutura. O să o chem pe Iaia, că Iaia e specialistă la amestecat. Ok, Iaia, ready? Iaia! Ok, wait, Iaia, wait. Haide să colectăm. Da pe jos, ia. A făcut prostia, Iaia. Lasă-o, cuiuță. Ok. Din câte albușuri au mai rămas, Iaia le-a dat pe jos. Vedem ce o ieși. Mai punem lapte. Da. Ok, aveam 6 albușuri aici, au mai rămas, cred că, jumătate o dat Iaia jos. Vai de mine! Gata? Stai, mama. Și asta le-ai dat. Asta se pune mai greu cu el. Mami, eu. Ai obosit? Stai, Iaia, că mai trebuie să dea mami un picuț. Bine? Da? Da. Uite, mami, trebuie să pune și asta. Da, mami, hai, pune, că trebuie să faci 400 de grame.
Ia să vedem cum gustă. Bine? E bun? Bun. Asta este umplutura. Aici am pregătit să punem setări. Ia. Sorry, Mama. What's we doing? I need help. Uite, mami îți dă ție, îți dă ție. Asta tot așa, era unul diferit. Yeah, come here. Era unul diferit. Well, whatever. I think it's beautiful. It's brown. It's disgusting. Da, nu știu așa. Doi? Am întins aici două foi. Elizabeth o să pună umplutura. Haide, Elizabeth. Vine aici lângă mami și eu. Sau mami pune umplutura, tu pui ăsta, bine? Am pus puțin lapte în umplutură. Dacă îl fac numai cu albuș, atunci când se usucă cozonacul, curge umplutura și așa nu-mi place, copiii umple toată casa cu umplutură. Un pic de lapte și umplutura rămâne închigată, nu curge, nu se cărună. O să faci cozonac, Elizabeth? Da. Copiii tăi, da? Și împreună cu copiii mei. Da? Hai pune puțin. Hai pune și aici, hai pune. Ok? Repede. Îmi place să le fac repede ca să, când cresc, să crească toți odată. Și la tati îi place cu multă umplutură și mult jelly. Ok? Super. Cred că trebuie să mergi acolo să mai cai. Uite. Uite, mergi și mai cai. Pune-l pe tot, pune-l pe tot. Mai vrea tati? Pune. Să nu fie prea mult. Nu. Mai vrei, tati? Am luat foarte lipicios, puțin lipicios și moale. E bun. Bun, super bun. Așa, super. Și asta așa. Mergem repede. Când eram copii mici, nu prea erau bani ca să cumperi mult rahat. Și mama punea puțin rahat și mâncai mai mult pâine goală și cu nucă, că nu-și mai aveam, că aveam nuc în fața casei, mai cumpăram, erau și atunci, dar rahatul era destul de scump. Și acum când Mai vrei să ai mult. trebuie să pui mult. Ca îi dă un gust, adevăr că îi dă un gust foarte bun dacă îi pui rahat mult, care e foarte aromat și foarte bun. Și aceea găsești și foarte greu rahat bun, că noi l-am luat de la Ungur, de la magazin, că altcumva nu găsești. Și cel puțin aici unde suntem noi, poate în altă parte găsești la turci, că poate la turci găsești mai ok. Așa că dă-i să margă că deja mi poftă.
și gata cozonacii. Trebuia să fie 2, dar am greșit. Am greșit și am făcut 3. Bine, că tot în același aluat ai făcut 3 mărghinii. Nu, a fost pentru 2. Da, dar din 2 tu ai scos 3 mărghinii, nici n-ai făcut mai mult aluat. Ai greșit când ai tăiat. Am greșit când am tăiat, da. Și când ai tăiat. Și dă că-l țin eu. E ok așa. Deci cu miroase, Andrei nu mai rezistă, bea o bucată. E fierbinte, numai ce l-am scos de la cuptor. Hai să-mi dau asta în cutie. Ia să vedem cum e înăuntru. S-a meritat efortul. L-am cusit. Nu, că știu cum am să rupe o bucată. E fierbinte. Rupe de aici așa, ca aici se vede mai bine. Nu, că e fierbinte. E ok, don't worry about it, tot noi îl mâncăm. Să vadă oamenii ce e acolo. Dacă mai rup un Uite aici, mamă ce aburi, mamă. Ia să vedem. Ispui tata de cozonac. Mamă. Mamă. Acum ne apoi. Bă, Tata, e fierbinte. ce știe să facă românii? Nu știe să facă oricine. Tati, dacă e fierbinte, ai cu lapte, nu? Nu. De ce? Mâncăm cu lapte mai acolo. Acolo. Și dacă, dragilor, așa se încheie ziua asta. A fost o zi foarte lungă. A trebuit să facem 2 vloguri, unul pentru copii, care să-l punem duminică, și unul care l-am făcut noi acum. Mamă, ce aromat e. Elizabeth a fost helperul nostru azi. Aia mică deja doarme. Dacă, dragilor, vă urăm celor care sărbătoriți Paștele, pentru că în România nu este Paștele, acum este peste o lună de zile, dar noi fiind în altă țară o să trebuiască să sărbătorim acum, poate o să mai sărbătorim încă o dată. Noi ne-am dorit să fim în România de Paște, foarte tare ne-am dorit treaba asta, dar nu cred că o să se poată, pentru că am câteva job-uri care să trebuiască să le termin, dar până la Paștele românilor, celor care sunteți acum plecați în Anglia, în țările care se sărbătorește Paștele, vă dorim un Paște fericit, Dumnezeu să vă binecuvânteze pe fiecare și să aveți numai fericire și împliniri în familie. Bye bye! Bye! Bye!